România știe să țină balonul jos. Marica. Florescu a recuperat și el. Marica din nou. Este Raț în poziție excelentă de centrare. Marica! Gol Marica! Al 14-lea gol pentru Naționala României, marcat de Ciprian Marica. Ce execuție! Zidane al României! Ciprian Marica dă foc stadionului. Acolo sunt suporterii noștri. Execuție fantastică a lui Marica. Precum Zidane la Glasgow în urmă cu 9 ani în Liga Campionilor în finală. O pasă tot din partea unui fundaș stânga a fost Răzvan Raț. Să urmărim această bijuterie. Ciprian Marica și 1-0 pentru România. Vă spuneam, l-am văzut aseară într-o formă excelentă pe Ciprian Marica. Are multe de demonstrat, trebuie să-i arate întregii Germanii că este un vârf de mare valoare. Mai greu decât i-a fost lui Zidane, pentru că în fața lui Marica s-au aflat doi adversari. Marica presat, a trimis această minge. Zidane a fost atunci singur. Ciprian Marica înscria la primul gol, la primul meci al lui Răzvan Lucescu în Lituania, golul victoriei cu 1-0. Acum se face tot 1-0 după un gol al lui Marica.